S-o smuls aia de pe ușă. S-o smuls aia de pe ușă. Aia de pe ușă. Hai de pula ta. Cred că m-am gândit și eu. E, ăsta e cauciucul. Ha? Ăsta e cauciucul. Nu speriat acolo. Nu stres. Poți să-ți faci poza cu ea. Înăuntru stă și face blablabla. Spui dacă asta nu cu bara, cu filul toate. Nu se m-a caput. Mă țără. Uite cum umflat aici, Ce fain-i, mă! Hai că vreau să aud cum face boc. Sau mă duc mai încolo? Sau nu? Nu, uite și s-a adunat ceva aici. O, ce fain e ăla, ale cauciuc. Nu vreau mă bat ce el la mine. Să-l tai ăla. Hă? Asta vă ția. Cu caterul. Auzi-ți pula că dacia. Păi mai trebuie o țură, dă-l naiba. Că nu-ți dai seama că nu merge așa ușor. Vezi cât e de tare. Face-o dacă când vrei să rupi. Hai? Nu știam în ce parte să mă duc. Cine taie sârma asta? Dragi. Păi dacă nu-ți lăsam eu cuțitul de mondial, Da. mondial? Ha. Da, pula, îl taie mult acolo. Mai că și pe ăsta, știi, Hă? nu se rupe dacă îi dau. Stai, mi iasă în afară, a? Așa e că iasă în afară. Spiritot. Da. Nu știu dacă e zgăbărată. Nu se iasă în afară când îi dau. Stai încoa, a? Da. Uite-mă cât mai... Păi cred că până sus. Păi da, văd și mai aici. Păi oricum îți dai seama că nu mai rezistă mult. Dar cât e asta? Asta se mai bun. Da, aia să mai dezlipești așa atât. Ce asta? Spui dacă are mult pe ăsta, că nu mi-a